Bună ziua, frumoșii mei pești! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea bonus. Etalare cu mesaje de la cărțile Oracol pentru luna ianuarie valabilă și, bineînțeles, valabilă și pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în zodia peștilor. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez din nou un an nou fericit și să dea Domnul să fie o perioadă, un an de tranziție ușoară către 2026, care acolo vom simți, bineînțeles, toată presiunea pe care am simțit-o în 2024 și cea pe care o vom simți în 2025 se va face vizibilă în 2026. Dar, să sperăm că este un an cu o tranziție ușoară pentru toți. Începem! Nu vă speriați! Că vă părăsește Neptun și Saturn pe voi și intră în berbec. Hai să vedem. Primele 3 mesaje pentru voi. Protecție. Interesant. O idee bună. Și intuiție. La capătul cărților, timpul. Tic-tac, tic-tac. La voi mai e puțin și se termină un ciclu. Da? Așa cum am spus, iese Neptun și Saturn din pești. În 2025 va face un pas undeva, nu sunt sigură, nu vreau să vorbesc prostii, dar undeva în primăvară, cred. Vor face un pas de ieșire, cel puțin Neptun va face pasul, cred că el e primul. Nu are importanță că nu am datele în momentul de față, dar la voi este despre tic-tac, tic-tac, timpul. În luna ianuarie este timpul ca peștii să-și pună mintea la contribuție, pentru că au de rezolvat o situație. Intuiția ta îți spune să te protejezi de ceva sau de cineva. Intuiția ta îți zice că nu mai ai de ce să trăiești în gardă. Și de aia spun că ți se zice să spui mintea la contribuție, să vezi cum te ghidează intuiția ta, care este ieșirea din această situație în care tu ești tot timpul în gardă, ești pe protecție, ești pe acel instinct de supraviețuire pentru că nu știi de unde vine dușmanul și te atacă. Există o tensiune în viața unora dintre voi care trebuie rezolvată și este timpul. Este momentul să dedicați timp acestei situații. Căutați, puneți-vă, cum am zis, mintea la contribuție și intuiția să fie foarte activă ca să știți cum să faceți să ieșiți cu bine din această situație. Nu aș spune că este... Nu-mi dă senzația că sunteți atacați așa non-stop. Nu. Îmi dă senzația că este o situație în viața unora dintre voi care vă provoacă încordare, ca și cum stați așa în orice clipă. Vă gândiți că e posibil să vi se întâmple ceva. Dacă e doar un sentiment, încercați să vă puneți mintea, da, și să ziceți, ok, stai așa, că eu nu văd, unde văd pericol? De ce văd pericol? Că nu e nimeni în spatele meu, nu e niciun animal, nu mă atacă nimeni. De ce eu simt frică? De ce sunt tot timpul încordat? Trebuie să găsești o soluție să ieși de acolo, din această stare, dacă vorbim despre o stare de frică. Dacă ești într-adevăr înconjurat de persoane de care trebuie să te protejezi, acolo, bineînțeles, este momentul să găsești soluția, să ieși sau să te protejezi. Dacă te atacă, protejează-te. Nu sta și tăcea din gură. Da? Despre asta e vorba. E cumva momentul să fii și tu cel care le arată celorlalți, nu, cel care le arată celor care te atacă că știi să te aperi.
Da. Ok, mai departe. Nu poți să trăiești doar pe supraviețuire. E o viață chinuită când trăiești doar pe supraviețuire. Avem soarele. Ia uite, prima carte care a vrut să iasă pentru tine din acest oracol este soarele. Soarele vine cu un mesaj și spune: dă-ți voie să experimentezi bucuria. Cât de mult te-ai bucurat în ultima perioadă, pentru că aici eu te văd încordat, te văd pe protecție. Cât de mult te-ai bucurat de viață. Dă-ți voie să te bucuri de viață. Ca un copil, soarele reprezintă copilul nostru interior. Foarte interesantă, foarte frumoasă și relevantă în cazul vostru. Nu cred că o să se vadă pe cameră, dar cred că ceva se va observa. Această persoană este într-un lan de floarea soarelui, da? În jurul ei are albine, care, ce să crezi, au pișcat-o, au mușcat-o, ia uite. Are urme aici, pe brațe. Și chiar și așa nu se protejează de ele. Chiar și așa ea se bucură de prezența acestor flori. Și chiar dacă este atacată, nici nu le omoară, nici nu fuge. Aici nu e vorba de asta și a întoarce celălalt obraz, atenție, pentru că mulți dintre noi, dintre oameni mă refer, cădem în extrema în care dacă suntem atacați, întoarcem celălalt obraz și nu e despre asta. Aici e vorba de a te bucura în ciuda faptului că tu știi că ai dușmani, de exemplu, știi că ai dușmani, trebuie să vezi cum faci să-i pui la locul lor, dar în ciuda dușmanilor, știi melodia aia, dușmanii în poartă pică? Același lucru aici. Bucură-te de viață în ciuda dușmanilor care te-au mușcat, te-au rănit și așa mai departe. Nu e vorba să nu-i... Aici această persoană, bineînțeles, nu omoară aceste albine, nu le îndepărtează, nu face niciun gest. Dar eu simt să spun, nu întoarce celălalt obraz. Învață să te protejezi de persoanele astea. Arată-le, da? E momentul să le arăți că știi să te și protejezi. Nu doar să te lași mușcat de ei sau atacat. Avem steaua, wow, soarele și steaua, dragii mei. Foarte importante mesaje pentru voi. Steaua vine cu următorul mesaj. Să crezi că vindecarea se va produce. Steaua vorbește despre a nu ne pierde speranța. Aici avem o persoană care privește către cer, către stele și ca și cum își pune o dorință. Întotdeauna când privim către stele sau priveam când eram copii, priveam către stele și era ca și cum sper ca într-o zi să se îndeplinească acea dorință. Da. Crede, nu-ți pierde speranța și se va produce acel miracol. Steaua în același timp ne vorbește despre sănătate, în cazul în care vorbim despre probleme de sănătate pentru unii dintre voi, pentru că este aici vorba despre o vindecare. Poate, aici, uite, vezi cu albinele, poate este pentru unii dintre voi, dacă aveți probleme mai ales cu artrita, artroza, chestii de genul ăsta, probabil că veninul de la albine nu ar fi un lucru, ar putea să o folosească. Nu știu de ce am simțit să transmit acest mesaj. Încercați și asta. Mergeți pe un câmp, acum vine primăvara. Dacă știți că nu sunteți alergici, bineînțeles, sunt și alte modalități de a se introduce venin de albine. Puteți face o terapie din asta, am văzut și eu documentare că există, nu știu dacă există în România, dar
Mă înțelegeți la ce mă refer, da? Aici, steaua ne vorbește și despre sinceritate și despre originalitate, da? Adică, doamne, eu sunt așa. Ăsta sunt, așa mă cheamă, sunt autentic. E ca și cum caută-ți autenticitatea din tine. Nu te mai lăsa mușcat, nu te mai lăsa, nu le mai da voie altora să te mențină într-o stare încordată. Spune ce ai de spus. Și avem 7 de cupe, foarte interesant. 7 de cupe vine cu confuzie, cu imaginație, cu dezamăgire, poate fi. Și aici ne spune așa, nu toate opțiunile care ți se oferă vor fi opțiuni bune pentru tine. Ce iluzie ai aici? Ce ți s-a oferit? Ce ți s-a oferit? Pentru că 7 de cupe este și o carte de alegeri. Ți s-a oferit ceva? Ai negociat ceva cu cineva? Pentru că aici povestea asta este despre protecție. Ai tu speranța sau credința cu steaua? Ai credința că tu vei reuși, să zicem așa, nu, că tu vei reuși, nu, că vei avea sau ai mult mai multe opțiuni decât ai de fapt. Pentru că aici e o chestie de opțiuni, ai multe opțiuni în ceva anume, că e vorba de ai ataca și tu pe acești dușmani sau pe aceste persoane, că ai opțiunea să trăiești încordat, ai opțiunea să te eliberezi, soarele înseamnă eliberare, ai opțiunea să întorci celălalt obraz, ai opțiunea să, știu și eu, să fii autentic și să zici ce ți-e în gușă și în căpușă. Care e credința ta? Aici e vorba despre credință. Ce crezi tu? Pentru că e posibil ca dintre toate aceste opțiuni pe care tu le ai în capul tău, poate niciuna nu se pupă sau se pupă una singură cu ceea ce tu trebuie să faci. De aceea avem aici o idee bună. De aceea avem aici un creier care trebuie să gândească, pentru că această persoană e în dubii. 7 de cupe, cartea dubiilor. Nu știu ce să fac. Habar n-am, am atâtea opțiuni încât nu știu ce e mai bine pentru mine. Din tot ce am zis până acum, da. Puneți mintea la contribuție și intuiția în priză, pentru că vei ști ce să alegi, vei ști. Ai aici sprijinul acestor doi aștri sau astre, nu știu cum se zice corect în românește. Ce faci cu ele? Ce faci cu aceste energii? Soarele și steaua. Puneți mintea la contribuție. Și vezi care e cea mai bună opțiune pentru tine. Pentru a fi la adăpost, pentru a te proteja. E o situație în luna ianuarie de care tu trebuie să te protejezi și e vorba de a nu te îmbăta cu apă rece, că ai foarte multe alte opțiuni și poți să ieși bazma curată sau poți să faci ceva în care să zici așa sunt protejat, nu mi se va întâmpla nimic, pentru că e posibil să fie doar o iluzie. Puneți mintea la contribuție și vezi care este cea mai bună opțiune pentru tine să fii protejat sau să te protejezi. Interesant. Avem turnul. Uite, la capătul cărților avem turnul, deci la voi 3 arcane majore doar în aceste cărți. Turnul știm cu toții că vine anunțat de mult. E o situație pe care voi trebuia să o terminați de mult. Ori este o relație care trebuia să se termine de mult, ori este ceva la care tu trebuia să renunți de mult și n-ai făcut-o până acum. Și ești încă în poziție de alegere, dar încă nu știi care e cea mai bună opțiune pentru tine.
Mesajul turnului spune: pregătiți-vă, lucrurile sunt pe cale să se zguduie. Deci este clar că în viața voastră ceva în luna ianuarie vă va zgudui temelia sau pământul de sub picioare, să zicem așa, și voi va trebui să fiți în gardă, să știți intuitiv și cognitiv care e cea mai bună soluție să ieșiți din această situație. Tic-tac, tic-tac, nu poți să mai pierzi timpul. E momentul să începi să te eliberezi, e momentul să începi să te vindeci de ce s-a întâmplat, e momentul să începi să-ți dai voie să te bucuri de această viață. Da, wow, poveste interesantă. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Ce mesaje au îngerii iubirii pentru pești? Finanțe și joburi. Aici dacă aici e vorba despre o relație și tu stai într-o relație unde te simți în pericol, pentru că aici e vorba despre pericol, când vorbim despre un animal sălbatic, e clar că vorbim despre pericol și tu ai nevoie să te protejezi. Și dacă tu stai în această relație pentru că insist, am tot văzut situația asta la voi de luni de zile. Mă încep deja veurile să vină. Finanțe și job. Dacă stai doar din cauza banilor, pentru că tu n-ai un job, în cazul femeilor, cel puțin se cam întâmplă lucrul ăsta. N-ai ce face și trebuie să stai lângă animal aici, da? Da, nu știu ce să zic. Hai să vedem mai departe. Merită să aștepți. Și încredere. Foarte curând avem la capătul cărților. Dacă aici vorbim despre cupluri, aveți probleme în relația voastră din cauza banilor. Ori sunt lipsuri de bani, ori jobul este o problemă între voi, pentru că, uite, poate, nu știu, unul lucrează într-o țară, unul e într-o țară, adică am văzut de-astea de multe ori. Sau unul are job, celălalt nu. Da? Deci aici sunt probleme financiare care pot fi rezolvate. Nu neapărat că este vorba aici despre o relație wow dintr-un frumoasa și bestia, animalul și umanul. Nu neapărat, nu simt asta. Este o situație temporară sau poate veniți de ceva vreme cu această situație în care jobul sau finanțele lipsesc sau e o problemă acolo. Această situație are nevoie de încredere, în primul rând, și de credință și de așteptare. Adică nu e vorba de a sta degeaba. Aici e ca și cum merită să așteptăm, pentru că trebuie să înțelegem că pur și simplu poate este o perioadă complicată din punct de vedere al finanțelor. Dacă omul ăla muncește în altă țară sau în alt oraș la 100 de kilometri de casă, nu are de ales. Da? Nu trebuie să lipsească credința în ceea ce vă privește. În curând probabil că se vor schimba lucrurile, dar aici acest mesaj cu în curând vine cu următorul submesaj care spune: decide exact ceea ce vrei ca să ajungă la tine cât mai repede. Dacă e vorba de o despărțire pentru unii dintre voi, așa cum am simțit că este pentru unii dintre voi cu turnul ăsta, aici e vorba despre dacă ți-e frică să ieși în relația asta și rămâi cu animalul, cum am zis mai devreme, doar pentru că ești dependentă financiar de el,
Aici e ca și cum decide-te odată, vezi ce faci, vezi care sunt opțiunile în exterior, rămâne în frică că aoleu, nu o să pot, sau să mor de foame dacă nu mai stau în casa asta cu animalul. Și aici e vorba despre, eu vorbesc așa acum cu animalul pentru că eu nu suport violența, deci cu mine nu poate intra nimeni în polemici când vorbim despre femei. Acum în ziua de azi și bărbați există care stau și sunt agresați de femeile lor, dar femeile, 90% din situații se întâmplă femeilor. Și nu suport și nimeni nu poate să intre într-o discuție cu mine căsări la gât să spună de ce vorbesc urât despre bărbații care sunt violenți cu femeile lor. Deci nu suport. Da, închid paranteza, nu mai continui, că mă enervez deja. Aici vorbim despre dacă tu, femeie, ți-e frică că nu o să ai un job, că nu o să ai cu ce să te întreții, așteaptă o perioadă și caută opțiuni. Nu sta degeaba cu animalul care te toacă. Da. Crede că vei putea ajunge să schimbi situația. Doar trebuie să decizi. În momentul în care te-ai decis și ai zis nu mai vreau să stau tot timpul în gardă, că nu știu cum vine ăsta acasă, vine beat, bate copiii, mă bate și pe mine. Aici, eu paranteza asta o fac pentru că simt aici în interiorul meu că vorbim despre o persoană care trece printr-o situație de genul ăsta. Nu e pentru toată lumea acest mesaj. Când tu te vei hotărâ și vei spune, gata, m-am săturat să stau în gardă că nu știu cum vine acasă, și începi să cauți opțiuni și îți pui mintea la contribuție să rezolvi situația, să-ți iei copiii și să pleci de acolo, situația ta se va schimba foarte repede. Da. Trebuie doar să treci la acțiune. Nu mai poți să stai acolo. Pentru ceilalți, după cum am spus la început, este doar o situație trecătoare în care, bineînțeles, trebuie neapărat să înțelegeți de ce jobul sau finanțele intervin în relația voastră. Bun. Pentru cei singuri, fiți atenți la job la voi. La job la voi poate exista o persoană pe care ori tu o placi, ori ea te place pe tine. Și dacă aștepți momentul potrivit sau atunci când cealaltă persoană decide că e momentul potrivit să acționeze, aici e ca și cum deschide-te și tu. Crede că există, că poate exista ceva de viitor. Pentru că ți se spune să nu mai stai să te protejezi tot timpul din punct de vedere emoțional, ca și cum, toată lumea este dușman, adică toată lumea este doar pe sex, nu vrea altcineva ceva serios, nu e doar despre asta. Dă-ți voie să experimentezi bucuria în această viață. Da. Acum, fii și în gardă, bineînțeles că nu toate opțiunile pe care le ai sunt, nu toți, nu mai știu, era un proverb de genul ăsta. Aici în Spania e un proverb care zice noaptea toate pisicile au dungi pe ele, cum ar veni, nu? Sunt vărgate. Nu toate pisicile sunt vărgate. Așadar, dragii mei, toate opțiunile pe care le aveți, chiar dacă sunt legate de jobul vostru sau prieteni sau persoanele pe care le veți cunoaște, treceți prin filtrul minții și treceți prin filtrul intuiției al sufletului, pentru că aici nu toate persoanele sunt ce trebuie.
Nici nu sta în gardă, dar nici nu fi așa iluzionat, să zici, wow, uite și ăsta ce frumos este, ia uite și pe asta ce nu știu cum este și să vrei așa să te îmbeți cu apă rece cu toată lumea, nu. Da? E vorba de a fi coerent și a fi intuitiv, pentru că voi oricum sunteți intuitivi, da. Bun, hai să vedem ce mesaj mai avem în acest minunat oracol pentru voi. Ok, a sărit, ce a sărit? Două cărți au sărit, le luăm, hai să vedem. Avem Oceanul, care ne vorbește despre distanțe și călătorii. Avem Calul, care ne vorbește despre libertate și acțiune. Și avem Delfinii, care ne vorbesc despre bucurie și cooperare. La capătul cărților avem Bătrâna, care ne vorbește despre tristețe, despre o femeie tristă, bătrână sau o femeie îmbătrânită, mai îmbătrânită înainte de timp și este tristă. Dragii mei, pentru unii dintre voi este vorba despre a vă elibera cu adevărat de o situație încordată, a vă elibera de dușmani, a vă elibera de acel animal despre care vorbeam mai devreme, poate de ce nu mutându-vă, da? Mutându-vă. Aici e vorba de distanță, mută-te, pleacă din casa respectivă. Delfinii vin cu bucurie, bucuria cu care vine și soarele, bucuria și libertatea, și este vorba despre cooperare. Delfinii sunt animalele care cooperează între ele ca să vâneze, să poată să se alimenteze. Aici tu trebuie să cooperezi cu această viață care vrea să te ajute, să te bucuri de ea, care vrea să te ajute să ieși din această situație. De aia este aici cumva o limită de timp sau se ajunge la o limită de timp. În spatele acestei cărți avem, asta nu e pentru tine, situația asta nu e pentru tine, îți face prea mult rău, se insistă pe aceleași mesaje, da. Nu se mai poate susține pentru că avem și turnul aici, deci ceva ajunge să devină insuportabil în luna ianuarie pentru unii dintre voi. Și e momentul ca voi să începeți să luați atitudine. Da. Să vă îndepărtați și să cooperați cu această viață. Hai să vedem ultimile mesaje pentru voi. Ultimile sau ultimele, nici nu știu cum se zice corect. Nu mai am nicio treabă cu gramatica românească. Da, asta e. Am luat cărțile invers sau nu știu ce s-a întâmplat aici. Avem înconjoară-te de iubire. Avem acest mesaj care ne arată o imagine extraordinar de frumoasă cu 3 generații de persoane aici, de femei, 3 generații de femei. O bunică, un copil și un nepot, să zicem așa, o nepoată, da? O atmosferă caldă în care se bea cafea, se vorbește, se mănâncă floricele, pisica e și ea relaxată pe covor aici. O atmosferă caldă, iubitoare. Înconjoară-te de iubire, ți se spune. Zona de protecție. Pentru că prima carte este protecție pentru voi. Du-te acasă la mama, la bunica, nu știu. În cazul acelui caz pe care l-am simțit cu acele femei sau acea femeie care trăiește cu animalul, da? Copacul în flăcări aici avem, care ți se spune lasă-l să plece sau pleacă. Lasă-l să ardă, a ars, nu mai are. Aici avem un alt copac care este lovit de trăznet, da? Casa din... Aici cartea Turnul are o imagine a unei case într-un copac. Aici e fulgerul, vine fulgerul și aici a luat foc copacul. A luat foc copacul, a luat foc casa, a luat foc tot. Lasă-o să se ducă
praful să se aleagă. Cum ar veni? Nu mai plânge. Nu mai plânge. Ce s-a ars, s-a ars. Aici avem alt copac. O să-ți revii, o să te pui pe picioare, o să înflorești din nou. Nu e totul. Aici nu se termină totul. Aici e o nouă viață. Da. Wow, mă doare capul. Și avem roșu. Culoarea roșie. Aici avem un mesaj care ne spune iartă. Perdona. Iartă. O persoană care stă într-o cadă are fața apatică, o văd. Tristă. Foarte tristă și apatică. E înconjurată de trandafiri care probabil s-au ofilit. Încearcă să-i bage în apă ca să își revină acești trandafiri. S-au scuturat trandafirii. Ceva s-a terminat. Ceva e de mult mort, cumva. Ca și conducă-se. Dacă a murit iubirea, a murit iubirea. Nu mai ai ce să mai cauți aici. S-a terminat. Nu ai ce să mai resuscitezi. Iartă și treci mai departe. Iartă. Nu știu dacă e vorba de iertat. Nu văd aici nimic care să-mi arate faptul că, dacă vorbim despre acele femei care trăiesc cu animalul, dragile mele, eu ce să vă zic, n-ai cum să ierți așa ceva. Animalul nu se iartă. Da? Tu te iei pe tine, dacă ai copii, ți-ai copii și ai plecat. N-ai ce să ierți. Tu că-si. Poate aici doar iartă-te pe tine că ai stat prea mult timp, ai pierdut prea mult timp din viața ta și ai stat cu animalul pe degeaba. Nu e despre altceva. Nu e vorba să-l ierți că te-a bătut. Asta mai lipsea acum, știi? La capătul cărților, aceeași carte care acum am avut deja vu, a ieșit și la luna ianuarie pentru voi, dacă nu mă înșel, sau dacă nu, cel puțin într-un short pe care l-am făcut. Poți să rescrii această poveste. Întotdeauna este posibil, sau poți să rescrii această istorie, această poveste. Tu poți să schimbi situația. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.